Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou video pe canalul Cuibul Sarei. În această zi mă reîntorc cu un video despre curățenie. Câteva dintre voi mi-au cerut ca să vadă cu ce curăț eu pe jos. Și înainte ca să vă speriați de vocea mea, am fost răcită de câteva zile și ultimul lucru care trebuia să se întâmple a fost să îmi pierd vocea. Și nu mi-o pierd eu chiar așa de des, dar odată cam la câțiva ani, odată la 3-4 ani se întâmplă să-mi pierd vocea. Nu mi-ai pierdut-o chiar deloc, sper să nu se facă mai rău, dar da, asta azi dimineață m-am trezit și aproape că am rămas fără voce. Vreau să vă arăt cu ce facem, cu ce curățăm noi prin casă. Încercăm să curățăm aproape zilnic, soțul meu o face cât de des poate, pentru că lui îi place și el este un clean freak. Îi place foarte mult să fie curat. Și încercăm să folosim produse cât mai naturale, pentru că considerăm că produsele din comerț sunt pline cu chimicale și sunt pline de lucruri care nu ar trebui să le inhalăm. Pe lângă mâncarea care o mâncăm și nu e așa de sănătoasă, mai inhalăm și produse care nu sunt sănătoase, unde ajungem. Și încercăm să folosim produse cât mai naturale, dar bineînțeles că se mai întâmplă să folosim și lucruri care nu sunt chiar așa de naturale, cum ar fi clorul, dar îl folosim cam la câteva săptămâni, 2-3 săptămâni, ca să spălăm pe jos, ca să fim siguri că nu a rămas nimic, că nu este nimic, mai ales în zilele când suntem bolnavi, încercăm să spălăm cu clor pe jos, dar nu foarte des, și când spăl cu clor, atunci copiii mei dispar, noi dispărăm de aici, soțul meu spală, pentru că nu vreau să inhalăm acel miros, mai spălăm și ghiveta cu clor de multe ori, dar în general încercăm să folosim produse cât mai naturale și o să încerc să trec rapid peste el ca să nu vă scârți, să nu vă zgâriu pe creier cu vocea mea. Dar, da, acestea sunt produsele care le folosim noi, vi le arăt și vouă. Thumbs up dacă vi-a plăcut video și haideți să începem. Și voi începe din această parte cu oțetul și cu bicarbonat de sodiu, dacă nu mă înșel, se numește în limba română. Eu pe jos spăl cu oțet. Apa și oțetul sunt cele mai bune pentru noi, le folosim aproape fiecare zi când nu folosim clorul, dar în general, de fapt, totdeauna folosesc oțet și apă și cam de două ori pe săptămână mai pun și bicarbonat de sodiu, pentru că acesta este foarte bun ca să scoată mirosul din casă și acele pete albe care rămân pe podea le scoate foarte bine. Iar câteodată mai pun în apă în care pun apă și oțet, pun și acest ulei de mentă. Este un ulei care l-am cumpărat de pe Amazon și îl pun mai mult pentru dezinfecție și pentru miros. Face un miros foarte, foarte plăcut în casă. Și da, cam acestea sunt lucrurile care le folosesc pentru spălat pe jos. Mai folosesc pentru spălat pe jos și acest clor, dar după cum am spus, destul de rar, pentru că mi se pare destul de toxic. Următorul este Cascade, este acest șampon de vase care spăl vasele din mașină. Este un lichid, am încercat destul de multe, nu este cel mai natural, dar este singurul care lucrează pentru vasele mele. Aceste două produse, acesta mi se pare unul dintre cele mai bune produse, e aproape gata, trebuie să cumpăr neapărat. Îl am de, cred că, cel puțin un an de zile și acesta este singurul care îmi curăță grăsimea cel mai bine. Este praf, pun un pic de apă să se moaie, pun praful și îmi curăță foarte, oriunde ar fi grăsimea, îl curăță perfect. Acesta este spray-ul care îl folosesc pentru aragaz. Nu face treaba cum ar trebui să o facă, nu este nici prea natural, dar este singurul care l-am găsit, am trecat foarte multe și, să fiu sincer, n-am găsit nimic încă care să încurețe aragazul. Probabil că ăsta face un job mai bun ca și ăsta, dar este destul de plin și vreau să-l termin. Aici avem aceste șervețele care vi le-am arătat când am făcut un cumpărături săptămânale. Sunt aceste șervețele care practic se udă și se spală. Este foarte, foarte bun. Am folosit deja câteva din ele. Soțul meu a fost foarte bucuros când a dat peste ele, că lui îi place foarte mult să curățe. Curăță practic tot. Trebuie doar să am grijă să nu folosesc peste lucruri care sunt shiny, care sunt așa strălucitare, pentru că le ia luciu. Dar în rest face un job foarte bun, Mr. Clean Magic Eraser. Și da, până acum sunt foarte mulțumită, nu am văzut să lase niciun miros în urmă, nu știu dacă este toxic ca și miros, dar suntem foarte happy de el. Iar aici avem câteva spray-uri care le am de la Meyers, este aceeași firmă ca și acesta și le-am luat pentru că nu sunt toxice și plus că și curăță bine, miros bine, dar odată ce mi s-a golit, acesta este deja gol, am pus apă, am pus oțet și am pus acest ulei și atunci copiii mei mai curăță cu el prin casă ca să nu le fie toxic.
Am trei din acestea cu diferite mirosuri. Am unul în baie jos, am unul în baie sus, am unul în bucătărie sus. Acesta este iar un tot ceva de acest gen, ca și acestea trei. Doar că nu-mi place așa de mult cum miroase, miroase un pic toxic, nu-l folosesc chiar așa des, îl folosesc. Îl țin jos în baie de când în când, mai spălăm ghiuveta cu el și vana, dar nu-l folosesc chiar așa de des. Dar va trebui până la urmă să-l termin. Și avem aici clorul, pe care îl folosesc destul de rar, cum am spus, folosesc ghiuveta, îl folosesc la toaletă, îl folosesc pe jos câteodată, dar atunci când spăl pe jos cu el, pun foarte, foarte puțin, pentru că mă omoară mirosul. Ghiuveta el. Și acesta este detergentul de haine care spăl pe jos. Este un detergent care are un miros destul de plăcut. Îl cumpăr de la Casco. Am încercat să tot schimb pe ele, pentru că nu-mi place să cumpăr din acelea toxice care miros foarte, foarte puternic. Nu-mi place deloc, nu le suport. Mi se pare că sunt chimicale și nu vreau să-mi spăl hainele mele și a copilașilor mei cu așa ceva. Să fiu sinceră, acesta miroase bine, nu este chiar așa de toxic, dar nu spală chiar așa de bine, dar deocamdată îl folosesc acesta până pentru că e destul de mare, mi-a plăcut, nu este chiar așa de scump și folosim ăsta deocamdată până voi încerca să găsesc altceva mai bun. Acesta va fi cel care ne va spăla hainele. Și cam acestea sunt produsele pe care spălăm noi prin casă. După cum vedeți, unele sunt mai toxice ca și celelalte, dar cât de cât acestea trei, oțetul, acest ulei de mentă și baking soda sunt cele care fac minuni în casa noastră, le folosim cele mai des. Acest bicarbonat de sodiu punem și în apă la copii când facem baie, este foarte bun pentru detoxificare. Ne spălăm pe dinți câteodată cu el, pot să spun că acesta este cel mai folosit produs. Am folosit foarte multe pungi până acum și asta este aproape gata, pentru că este un produs care face minuni și, după cum vedeți aici, o să face mai multe, pot să spun, mai pun și în apa de la mașina de spălat și spăl cu el și este foarte bun. Vi le recomand și vouă. Și cam acestea, v-am spus, sunt produsele care le folosim. Sper că v-a plăcut acest video. Până data viitoare, toate cele bune!